Salut fraților și azi vă arăt cum să vă descărcați Fallout Shelters. Dă-ți pe el. Link-ul îl las în descriere. Fraților, și ca să nu mai pun pauză, eu l-am descărcat înainte să încep filmarea. L-am pus aici. Și nu știu, nu a durat chiar așa mult, cam vreo 10 minute așa. Dăm pe el și tot procedeul aproape. Și sper să nu intre cineva aici, să strice filmarea. Sperăm. Fraților, și eu vreau eu o să-i dau anulare, fraților, că deja l-am downloadat odată și dăm pe el. Știți cum facem de obicei. X aici, despre ăsta, că n-am dat greșit, și dați pe ăsta. Și trebuie să așteptați aici. Dați pe Follow Shelter, cel de acolo, dați ca asta aici și după dați pe pagina asta aici, ce este ea. Și după trebuie să așteptați puțin. Pui pauză și revin. Hai fraților, că am revenit. Am pus pauză, dar nu prea a fost atât de asta. Și trebuie să așteptăm puțin. Bă, fraților, nu știu dacă o să vă arăte și vouă. Bă, fraților, eu n-am acum timp să vă arăt cu astea. Poate o să-și filmez puțin. Bă, fraților, cam atât a fost cu episodul. Nu uitați să vă abonați, să dați like, share, subscribe și ne vedem data viitoare. Bye, bye!